Bine ați venit la lecția de meșterit cu Ionela Lungu, un proiect al Centrului pentru Cultură și Arte Carne Seculare, Neamț. Astăzi, la lecția de meșterit, vom realiza un pandantiv, un medalion pe care să îl punem la gât. Medalion pe care îl vom face din lut și va reprezenta o floare frumoasă de sezon, floarea soarelui. Începem să facem medalionul de lut. Avem nevoie de o bucățică de piele pe care am decupat-o dintr-o bucată mai mare de piele, o piele moale. Avem nevoie și de o foarfecă, de un tipar de cerc, lut, eboșoare, puțină apă, o scobitoare ca instrument. Luăm tiparul, un cerc, sau putem să îl realizăm și cu compasul. Dar, pentru că avem acest cerc, încercăm să-l folosim ca tipar. Adăugăm peste bucata de piele și cu un creion marcăm conturul. Piele, o întoarcem pe partea lucioasă pe spate, iar pe partea aceasta, care nu este lucioasă, punem puțin aracet și o lăsăm deoparte pentru câteva secunde, pentru că în același timp vom modela baza medalionului. Și cu sucitorul întindem astfel încât să fie cercul întins foarte bine. Acest cerc îl vom lipi de bucata de piele pe care am decupat-o inițial. Cum să facem și un orificiu, pentru că pe aici vom introduce șnurul. Lăsăm baza florii soarelui deoparte și începem să facem petalele. Rupem câte o bucățică, aplatizăm, facem ascuțite părțile acestea terminale ale petalelor. Scobitoarea prindem de mijloc și tragem un pic marginile. Lipim și ne jucăm așa, petală cu petală. Juca cu lutul, până am umplut cu petale floarea, astfel. După care o punem la uscat, pentru că urmează să o colorăm. Am pus la uscat floarea soarelui din lut, am pictat-o și acum ne putem bucura de ea. O punem pe o sfoară, pe un șnur și o punem aici. Which production technique did you use to manufacture the products? Well, I 3D modeled the objects on my computer using Blender 3D, and then we sliced the virtual object and we printed the final product using our 3D printer. plastic filament, but
we don't waste any amount of it because, as I said earlier, we only print the final product. So all the prototyping phase, it happens on our computers. I don't think we faced any particular problem. The only thing that may interfere with the process might be the malfunction of the 3D printer, but that rarely happens. So there are not many problems that may occur.